Fie ce moment este de neprețuit. Cine-a cununat din suflet cu fața plină de zâmbet, nașul. Cine-i prea frumoasa doamnă și de azi a doua mamă, nașa. Cine-a cununat din suflet cu fața plină de zâmbet, nașul. Hop. Dar unde? Doamnă, și de azi a doua mamă, nașa. Ce naș, ce nașa, ce familie. Bună ziua! La așa casă mare, eu mă gândeam că o să fie casă plină cu oaspeți. Unde-i toată lumea? Se apropie, da, curând? Noi suntem printre primii? Asta e bine. Doamna Olga, sunteți o magiată zilei de astăzi. Eu mă numesc Elena și sunt curierul online florăriiemoții.md și venim din Chișinău la dumneavoastră astăzi pentru că suntem informați că astăzi aveți sărbătoare mare în casă și mai știm noi că aveți foarte multă lume care vă iubește. Deci am să vă pun o întrebare provocatoare. Dacă vă dați seama din partea cui vine surpriza dată. Mai gândesc, ori de la picior. Așa. Sau de la fin. Sau de la fin. Așa. Asta. Câte perechi de fini aveți? Două. Dacă e de la fin, cred că la fin Vasile și Natasha. Eu mă bucur că v-ați dat seama. Într-adevăr, surpriza dată vine de la ei. Din spusele lor, știm că, ca de obicei, sunt aici acasă, sărbătoresc împreună cu dumneavoastră. Astăzi, din păcate, nu au posibilitatea fizic să fie aici, la masa asta frumoasă, să sărbătorească și să ciocnească ceva gustos împreună cu dumneavoastră, dar au avut încredere în noi și ne-au trimis la dumneavoastră cu brațele pline de cadouri și flori. Pentru că femeile, în primul și primul rând, în așa zile frumoase, trebuie să stea toată ziua, 24/24, cu florile în mână. La mine în brațe sunt, ghiciți noastră, câți la număr sunt? Cred că am pus 50. Sunt 51 și sunt pentru dumneavoastră. Mulțumesc. În aplauzele oamenilor, da? Mulțumesc. Și de sănătoși și acolo unde sunt, cu chelașe, cu familia, că și lor le greu acolo, depărtare și le pare rău că nu sunt ziua asta cu noi, că cu situația de amuia. Și le mulțumesc frumos din suflet pentru toți cele. Știu că ne iubesc și noi iubim pe zi și foarte mult. Asta e cel mai important, respectul, indiferent de distanță. Pentru cei dragi că au grijă de noi și ne stimează și îi stimăm și să... Doamna Olga, să știți că pe lângă florile astea frumoase și următoarele cadouri care urmează să vi le mân, la mine mânuță este un mesaj foarte frumos de felicitare și până vă ofer celelalte cadouri, eu prefer să citesc acest mesaj pentru că este scris cu toată dragostea de către ei pentru dumneavoastră. Deci mesajul sună în felul următor. Scumpa și minunata noastră nașă, astăzi, în această zi deosebită, îți suntem alături cu inima și sufletul. Ar fi fost mult mai plăcut să fim aici, dar așa fiind situația, suntem bucuroși să-ți transmitem cele mai sincere și călduroase felicitări. Nănășică, fie ca viața să-ți dăruiască tot ce este mai frumos, mai senin, mai plin de bucurii, împliniri și iubire. Să fii sănătoasă, iubită și mereu ocrotită. Ai devenit pentru noi a doua mamă, una bună, gingășă și iubitoare și care ne sprijină în toate deciziile noastre. Fie ca norocul să te înconjoare mereu, casa să-ți fie plină de zâmbete, armonie și înțelegere. Sunteți o familie frumoasă și mereu primitoare. Un exemplu pentru noi. Ne mândrim că avem cei mai buni nași. Vă dorim tot binele din lume, să vă aparțină și să vă bucurați de fiecare bucurie a acestei clipe. Vă iubim și vă mulțumim pentru tot.
Noi, de aici, îți trimitem doar gânduri bune. Te cuprindem cu drag și dor. La mulți ani fericiți, draga noastră Nașa. Cu mult drag și respect, finii Vasile și Natalia. Și finuții Vasilica și Olivia. Mulțumesc din suflet și doresc lor mult sănătate acolo și sănătoși. Timpul ăsta care am venit urât pentru noi, că nu ne putem întâlni asta, dar să ne întâlnim și asta și bătăriți. Putere și optimism. Putere și optimism că trecem peste toate. Mesajul ăsta la fel vă aparține. Eu am las aici. O să-l recitiți de fiecare dată când o să aveți nevoie. Să știți că noi mai avem cadouri. Eu nu știu dacă aveți o tortă la masa de sărbătoare, dar eu sunt sigură că este. Dar noi mai venim cu una specială. Cu una la comandă. Special pentru dumneavoastră, cu o inscripție foarte frumoasă pe ea. La mulți ani, scumpa noastră. Este frumoasă? Frumoasă. Este și foarte delicioasă, să știți chestia asta. Frumoasă. Și eu vă îndemn să deserviți toți oaspeții de la masă, să îi îndulciți. Am să rog soțul să vă ajute cu torta. Domnul Sergiu, noi mai știm că în februarie vă sărbătoriți ziua de naștere. Vedeți cât de informați suntem. Să știți că acest spumant, un apriori roz, și este ciocolată Ferrero Rocher, deja decideți dumneavoastră când să le serviți cu acest spumant sau dimineața cu un ceai sau o cafea, sunt pentru dumneavoastră, să le ciocniți și în cinstea lor, chiar dacă sunt departe, să le purtați de grijă, pentru că sunteți părinți spirituali, să aveți grijă, să îi îndrumați pe drumuri corecte în viață și chiar dacă sunt departe fizic, cu sufletul și cu gândul, sunt aici. Eu le las pe măsuță. Și la fel, pentru că aveți o măsuță plină cu de toate, mai este un spumant, o cricvă albă de medulce, o las și pe ea aici. Iar acum, să știți că aveți un motiv în plus, cred eu, și o ocazie să le transmiteți mulțumiri și salutări de aici, de acasă. Mulțumim frumos, ținuța, ținuța, suflet, nu ne-am așteptat. Noi știm că noi vă iubim mult și ne iubiți mult, dar mulțumim frumos. Vă așteptăm acasă să ne întâlnim după cam puțin mulți anișori care nu ne-am văzut, că am fost de casă și noi și ei, dar cred că măcar la vară să ne vedem, că am iară să îi știm până bun. Mulțumim de suflet, suntem foarte bucuroși, că sunt niște fiind foarte buni. Dumneavoastră vorbiți, dar eu observ cum domnul Sergiu stai și se gândește la ceva frumos și eu sper că o să spuneți ceva frumos. Noi vrem să vă spunem pe cotidian și o surpriză așa, o surpriză. Nu mai se Andrei cu dânșii. Nu vă dați prin cap că vine o surpriză. Să la dânșii toate bune, mulți sănătoși acolo unde sunt. Noi le mulțumim în toată sufletul că ei nu uită și de noi. Și noi nu uităm și de noi. Și vă sănătoși. Și cu anul nou, cu sărbătorul de Crăciun, cu toate. Și când ne întâlnim, cred că... Vă luați revanșa cu toate sărbătorile astea, așa? Mult mai... Dar vă mulțumim frumos de suflet că mi-a acceptat de noi, că opt cu mine corona înainte, frate. Da, așa? Suntem primii? Da. Cine știe, poate mai venim în februarie odată și de ce nu împreună cu ei atunci? Din partea noastră să știți că noi vă dorim, pentru că din primele clipe când am intrat în căsătoria noastră aveți un spirit cald, un spirit de familie extraordinar. Vă dorim să aveți familia mereu unită, la bine și la greu. Și să aveți doar stimă din partea finilor, pentru că asta este cel mai important. Atunci când nănașii se decid să ia ca finuți o pereche, se gândesc că o să le răspundă cu aceeași monedă. De aceea eu vă doresc să vă răspundă înapoi, înzecit,
să vă surprindă mereu cu surprize de genul dat cât mai plăcute, să nu uite de voi nici pentru o secundă și chiar dacă sunt fizic departe, să aveți puterea și curajul mereu să vă îndrumați, să vă stimați prin telefon, prin camere, prin diferite metode, da? Să fiți mereu alături. Și ca de la femeie pentru femeie, eu vă doresc să aveți flori cât mai des. Domnul Sergiu, asta e pentru dumneavoastră. Cât mai des, cu sau fără ocazie, să le primiți, ca pentru că florile au putere extraordinară să ne ridice dispoziția și să ne ofere niște emoții de neuitat. La mulți ani frumoși și din partea noastră și sărbătoare frumoasă, pentru că urmează. Noi așteptăm, dar nu, o leacă mai târziu. Cu mare drag. Din toată inima, da. Ne mai primis la dumneavoastră. Deja nu știm unde trăiți. Noi am avut-o ca complice pe Doinița. Mulțumiri și ei. Nu este aici. Cine o să vă rămână prietena cea mai bună? Nașa. Cine așa? Pe mult nu timp, cred eu, de acum încolo. Când o să vă fie dor de Finuț să reciteți mesajul de felicitare. Noi suntem. Așa. La mulți ani frumoși. Rămâneți la fel cu zâmbetul ăsta frumos pe față, tineri, frumoși și împreună și la bine și la greu. Cum a fost și până acum, sunt sigur de chestia asta. Sărbătoare frumoasă! Le dorim și finilor, le dorim și mirilor. Alegerea perfectă pentru a bucura pe cei dragi. Emoții.md. Bine. Faci un corporativ în fiecare zi. Ce ești? Faceți foarte. Vă mulțumim frumos. Mult sănătate la ținuțe noastre. Că... Da, asta e cel mai de preț. Asta și este surpriza. Da, e în conflicție. Ciocolate? Sunteți dator cu ciocolatele. La revedere, sărbătoare frumoasă. Și până la o nouă surpriză. La revedere.